Ți-ai simțit vreodată viața ca pe un coridor plin de uși închise? Mergi cu speranță, bați cu insistență și nimic nu se deschide. Liniștea pare eternă și inima ta începe să se umple de îndoieli. Dar în acel aparent sfârșit, Dumnezeu îți șoptește că cheia este mai aproape decât îți imaginezi. Credința nu înflorește în zilele ușoare, ci în cele imposibile. Atunci când puterea omului se stinge, spiritul învață să se sprijine pe divin. Toate lucrurile sunt cu putință celui ce crede. Marcu 9:23. Nu resursele tale deschid ușa, ci certitudinea că Dumnezeu are controlul chiar și în întuneric. Imaginează-ți inima ca pe un templu ascuns, cu o ușă secretă ce se deschide doar prin credință. Acolo nu intră titluri, bani sau merite omenești. Doar încrederea pură în ceea ce nu se vede face ca încuietoarea să se întoarcă. Acea cheie nu se cumpără și nu se fură. Ea este deja în tine, așteptând să o folosești. Poate te întrebi cum poți trezi acea credință în mijlocul fricii, al anxietății și al incertitudinii. Răspunsul este simplu și puternic. 3 minute zilnic de conexiune profundă. Închide ochii, respiră liniștit și spune în taină: am încredere în Tine, Doamne. Acest gest mic îți poate transforma întreaga ființă. În acele 3 minute nu ai nevoie de formule complicate sau de discursuri lungi. Este suficient să lași povara ta înaintea lui Dumnezeu și să te abandonezi în încredere. Sufletul începe să găsească pace, iar mintea se liniștește. Acolo, în simplitate, se naște forța care mută munții și deschide uși imposibile. Cereți și vi se va da, căutați și veți găsi, bateți și vi se va deschide. Matei 7:7. Aceste cuvinte nu sunt poezie, ci promisiune. Nu forța sau disperarea deschid ușile, ci actul constant de a crede. Credința nu împinge cu violență, ci atinge ușor, iar cerul răspunde. Poate crezi că 3 minute sunt prea puține ca să schimbe ceva în viața ta, dar amintește-ți că o sămânță minusculă poartă în ea un întreg codru. Așa este credința. Pare mică, dar atunci când este semănată cu perseverență, aduce roade care depășesc orice logică omenească. Poporul lui Israel nu a dărâmat zidurile Ierihonului cu săbii, ci prin credință și ascultare. Au mers încrezători într-o promisiune, iar zidurile s-au prăbușit. Poate zidurile tale se numesc boală, datorii sau singurătate, dar același lucru se poate întâmpla. Credința încă dărâmă imposibilul. Credința nu înseamnă să închizi ochii în fața realității, ci să-i deschizi către un adevăr mai înalt. Căci umblăm prin credință, nu prin vedere. 2 Corinteni 4:5-7. Ceea ce vezi pare un drum închis, dar ceea ce crezi deschide o cale nouă. Credința schimbă percepția și reînnoiește speranța. Încearcă astăzi. Pune deoparte 3 minute din zi pentru a-ți opri gândurile și a respira în liniște. Imaginează-ți că fiecare inspirație este credință care intră în tine, iar fiecare expirație este frică ce pleacă. Încet, încet vei simți că în tine se deschide ceva, chiar dacă nimic nu s-a schimbat în exterior. Credința deschide mai întâi în lăuntrul tău și apoi în jurul tău. Atunci când sufletul tău se aliniază cu divinul, realitatea exterioară ascultă. Nu este magie, este armonie. Credința așează ordinea în interiorul tău și apoi universul răspunde, pentru că totul începe în nevăzut înainte să se arate în văzut. Iisus a spus clar: dacă ați avea credință cât un grăunte de muștar. Matei 17:20. Nu ai nevoie de o credință imensă, ci de una autentică. Un suspin sincer poate muta munți, un gând de încredere poate deschide o ușă eternă. Ce este mic în mâinile lui Dumnezeu devine infinit.
Când faci din credință un obicei, modul în care privești lumea se schimbă. Ceea ce ieri părea un zid, astăzi îl vezi ca pe o oportunitate. Unde vedeai închidere, acum vezi direcție. Credința nu îndepărtează întotdeauna încercările, dar îți dă ochii potriviți pentru a le traversa fără să pierzi pacea. Dumnezeu nu cere ore de discursuri ca să lucreze, ci inimi dispuse. 3 minute de sinceritate valorează mai mult decât 1000 de cuvinte goale. În acea dăruire scurtă, dar reală, cerul se deschide. Și atunci când Dumnezeu deschide o ușă, nimeni nu o poate închide, pentru că puterea Lui este veșnică. Credința nu șterge dificultățile, dar îți dă puterea să le depășești. Vor exista uși închise, da, dar nu le vei mai vedea ca pedepse, ci ca invitații de a crede mai profund. Fiecare obstacol devine un antrenament al sufletului și fiecare încercare o treaptă spre creștere. În acele clipe de conexiune vei înțelege că miracolul începe în ascuns. Ceea ce semeni în tăcere răsare în lumină. Poate la început nu se schimbă nimic în jur, dar în tine deja are loc o transformare. Și atunci când interiorul se schimbă, lumea exterioară urmează aceeași cale. Domnul bate și El la ușa ta. Iată, eu stau la ușă și bat. Apocalipsa 3:20. Nu este vorba doar de a deschide drumuri prin credință, ci și de a-L lăsa pe Dumnezeu să intre în viața ta. Credința nu deschide doar ceea ce este afară, ci deschide inima ta pentru a primi eternitatea. Gândește-te pentru o clipă la acea ușă pe care îți dorești cel mai mult să o vezi deschisă. Este vindecarea, o relație, un proiect, un răspuns? Nu o privi cu disperare, privește-o cu încredere. Declară din suflet: este deja pe drum. Aceasta este credința. Să mulțumești pentru nevăzut ca și cum ar fi deja real. Astăzi ai ocazia să schimbi felul în care privești închiderile. Nu mai lovi cu anxietate, ci începe să bați cu credință. Începe cu 3 minute pe zi, un obicei simplu ce îți poate schimba viața. Pentru că credința nu deschide doar uși, ea deschide și viitoruri noi. Închide ochii chiar acum și întreabă-te: sunt dispus să cred atunci când totul se închide? Dacă răspunsul este da, atunci deja ai cheia în mâinile tale. Practică zilnic, întărește-ți credința și fii sigur că Dumnezeu deschide uși pe care nimeni nu le poate închide. Și nu uita să continui acest drum, pentru că fiecare cuvânt este o nouă ușă deschisă către destinul tău.